FCSB-ul este o echipă turată la maxim, am mai spus lucrul ăsta, care nu mai dezvoltă puterea pentru turația care o arată. Nu au fost investiții la nivel de Champions League. Este destul de, chiar dacă el este un motor, FCSB-ul turat la maxim, totuși componentele au cedat și patinează, se pierde din reușite. Nu se văd reușite și merge slab, foarte slab în campionat, nu au marcatori, a devenit dependentă de Olaru, clar, dependență maximă, a fost anul trecut dependentă de Coman și reușitele lui și ale lui Olaru și au ieșit campioni, Coman a plecat după ce și-au atins obiectivul, Olaru e singurul care astăzi se vede când e în teren și se vede când nu e în teren. Da. Lucrurile sunt clare. O să pună problema pentru locurile 4, 5, 6 în play-off. Ei vor în play-off și acolo nu se știe niciodată. Nu se știe niciodată. CFR-ul e clar acolo. Craiova, eu spun că este sigur în play-off. Mi-e greu, mi-e foarte greu să spun că FCSB Steaua nu va prinde play-off-ul. Deci avem 3 echipe în mod clar, pentru că nu e cartul mare, au un meci în minus FCSB Steaua, da. Dacă câștigă, vin la 8 puncte, deci locul 5-6, după aia vin meciurile directe care pot face diferența cu amendamentul să nu plece Olaru. Dacă Olaru pleacă, da, devine al doilea Rapid. Devine o echipă golită de conținut. Fără Olaru, este o echipă golită de conținut. Chiar spuneți mereu FCSB Steaua. Ce însemna în opinia noastră FCSB? Că se întreabă lumea ce înseamnă. Sunt obligat, am înțeles, să respectăm o rigoare legală, să spun FCSB, dar pentru mine eu am jucat împotriva domnului Becari. Nu, dar ce înseamnă? Am jucat, era Steaua. Eu corect, am dreptul, am dreptul să spun și Steaua, pentru că am jucat împotriva acestei echipe care se numea Steaua atunci. Da, care și-a schimbat numele. Da. Întotdeauna cu impresia și astăzi am convingerea că această continuitate pe care o impune UEFA, FIFA și toate organismele, chiar și tribunalul arbitrar, această continuitate a unui club a asigurat-o actualul, așa zis, FCSB și eu de-aia îi spun Steaua. Asta e convingerea mea. Nu, dar întrebarea mea era ce o însemna FCSB, după părerea dumneavoastră? Nu știu ce să... nici nu mă complică. Da, da. Normal că știu, dar nu... Se pot face tot felul de combinații. Pentru mine important este că domnul Becali a asigurat continuitatea, au acumulat experiență, ne-au reprezentat în Europa atâția corect ani de zile, din diferite posturi. A avut ambiția, cel puțin ambiția, anul ăsta să intre în Champions League, dar nu au fost urmată ambiția susținută și de investiții. Au fost investiții minimale, s-a încercat. A fost o încercare. În niciun caz nu pot să cred că domnul Becali nu a realizat că nu au forța necesară absolut. Investițiile nu au fost de ceea ce își propusese domnul Becali, respectiv Champions League, în niciun caz. Absolut. În mod evident au fost investiții minimale și s-a văzut. Două întrebări scurt mai am, domnule Iancu. Ce ar putea face, jucându-ne un pic cu imaginația, ce ar însemna Rapid cu Becali conducător? Da, nu știu ce să vă zic. Chiar nu îmi depășește. Am și o limită.